Trandafirii roșii de Zaharia Bârsan. Adaptare radiofonică de Mircea Popescu. În distribuție: Adrian Pintea, Răzvan Ionescu, Mirela Gorea, Ion Pavlescu, Ion Siminie, Corado Negreanu, Mitică Popescu, Valentin Uritescu, Ruxandra Sireteanu, Rodica Sanda Tuțuianu. Regia artistică: Titel Constantinescu. Dorm cu ea în vis. Auzi privighetoarea? Dar pasărea măiastră mă cheamă fără preget să-mi cânte la fereastră. A fost odată o prea frumoasă fată, o fată de împărat viteaz, neînfricat, care aștepta cu ardoare o floare minunată, un trandafir mai roșu ca focul. Când deodată s-a răspândit o veste, cum că în întinsa zare dușmanii s-arătară la pașnice hotare. Oștirea noastră aici. De s-ar ține bine o mână de voinici, putea să sfărâme oștirea dușmănoasă. Și tot ce e alb încoace e țara cea mânoasă. Și aici e marea, Doamne. Albastră și pustie păzește pieptul țării cu valuri de oțel. Nici pasărea nu poate să ajungă până la el. De aici n-am nicio grijă. Din partea asta pâclă 30 de ani trăit-am în liniște și pace. Și aici în stânga-s munții, aici oștirea noastră, dar năvălii furtună să-mi izbească în coastă. Eu am credința, Doamne, că așa are să fie. Oștirea ta evitează și ține la moșie, nu-ți face gânduri, dar dușmanul-i crud și rău. Că nu i-am dat lui fata să fiu pe placul său, acum se repede și vrea să mă doboare, să-l gineresc, ca în urmă tot el să mă omoare, să ajungă mai degrabă pe țara mea stăpân. Așa-și făcuse planul în cugetul păgân. Dar și domniței, Doamne, de el i-ar fi fost teamă. Nu l-ar fi vrut drăguță nici ea. De bună seamă, când sufletul-i ca barca ce pleacă de la mal de mult, alunecase spre voievodul Val. Și Val e în fruntea oastei acum. De ce te-ai teme? Căzând genunchi în fața strălucitoarei steme rugându-mă copilul să-l lasă meargă el să lupte împotriva dușmanului Michel. Liana sta deoparte, sorbindu-l cu privirea. El mai cu foc atunci cerut-mi învoirea și, nu știu, furat poate de vașnicul lui glas, de ochiul lui ca focul, mă hotărăi să-l las. Să știi, mărite Doamne, că unde-i tinerețe e și curaj. Ei, promoroacă, de-ar fi ca să-l învețe știința mea, curajul ar merge drept la mir. Că nu-i destul la vorbe frumoase să înșir cum aș tu să înșire, și nu-i destul, mă crede, să o iau cum o ia vântul năvalnic prin livede, sau cum o ia puhoiul pe unde o fi, și nu-i destul ca cerbul tânăr pe vârfuri să te sui. Mai trebuie chipzuială. Vezi? Asta e totdeauna. Va învinge, nu va învinge, mă bântuie furtuna. Voievodul Val, stăpâne, e ginerele tău și n-o să uite asta. Da, dar îmi pare rău că l-am lăsat să plece. E tânăr,
În războaie stejar să fii cât cerul, furtuna tot te îndoaie. Și el e crud și trupul și sufletul curat, porni cu voie bună de aici, de la palat. Mi-e drept, dar tot mi-e teamă. Mai știu eu, cine știe. Aici sunt ai noștri, vitejii mei, ostașcole. Și iată gloata dușmanilor trufași. Când în apus de soare zburam pe calcălare, de tropotul lui norii se clătinau în zare, și numai într-o noapte dușmanii mei păgâni albiau de spaima gheoagei ce înfulgera în mâini. Ei, calul meu, frățenul, pe vânturi și pe ploaie e portat-o mână valnic în 30 de războaie. Și acum, când la luptă porni voivodul Val, el necheza din grajduri. Plângea sărmanul cal, simțea că e pe aproape primejdia de moarte. Dar cine să-l mai poarte? Pe cine să mai poarte? Stejarul de altă dată acum e un putregai. Bătrânețea asta mai slabă e ca un scai, ce are nici puterea de coamă să se țină. În goana lui nebună m-ar prăvăli în țărână. Măria ta. Așa e. Eu știu ce spun, așa e. În loc să fii la luptă, colo în vârteș, să stai să vezi că pune luna și soarele răsare și nicio veste, uite. Măria ta. O vorbă de noi cu supărare. Acum că sosirăm și noi din neagră zare, deși ca să-ți aducem ce-ai vrut, noi n-am putut, și drumul până aici a pustiu ne-a mai durut, acum suntem de veghe și cred că-i face bine să te odihnești o leacă. Cine să doarmă? Cine, stăpâne? Lasă-ți capul. Vreo știre devenite vom trezi, slăvite. Da, te vom trezi. Sfernice, tu dormeai. Eu, Maria ta. Da, să te trezești pe tine. Să mi te văd odată că stai și tu în picioare cu fruntea luminată, că spui și tu o vorbă cu minte și cu rost, și nu tot pe la colțuri să moței ca un prost. Să-mi caști, poftim și acum. Cu gluma zău se întrece. Vă răsasă armarea în gură ți-odată să te nece. Stăpâne, eu... Iar cască! Nu, eu... Mai bine taci! Te faci de râs în fața cinstitilor mei, braci. Lasă-mă fac. Și ce? Dar tot parcă ar fi bine să te odihnești o leacă. Cum te îngrijești de mine? Să dormi și lângă tine, că vezi, mi-ar fi cam greu să stau așa degeaba. Așa dormi și eu. Acum, în jurii zile. Da, pe, hai să zicem că e seara. Un pui de somn, stăpâne, doar nu-i un colț de țară. Ciudat, vedeți-l și voi, vă place? E frumos, atâția ani dormita și tot e somnoros. Și tace, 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 de crezi că e pe sfârșite. Iar când își cască gura, închide-o, când înghite și înghiți întreg pământul cu toate ale lui, ridică-te de acolo, un pui de somn. Un pui. Să zicem că e sară, da, frumoasă zicătură. Ridică-te de acolo și haide, te îndură să-l lași să zboare vremea, la tine nu-i nimic, ridică-te odată. Stăpâne, mi-e căpit, mă nec din lingurică. Oh, e o zi așa de caldă. E mare aici, alături, mai du-te, te descaldă. Mă duc, mă duc slăvit. Da, și vezi să nu te neci. Sunt în grijă de moarte. Voi, pâclă promoroacă, că v-ați întors acum din aste drumuri grele, îmi pare bine, iată, să-mi fiți aici de sfat. Deștii, mărite doamne, pe unde am mai umblat, prin munți cu creasta arsă, prin țari împârjolite și prin pustiuri sterpe de-a pururi tăinuite. Să-ți ascultăm cuvântul nemașternut la drum. M-am adâncit departe prin zările de fum, nu mai vedeam înainte decât zăpezi, pieirea, dar trandafirii roșii nu